Bun găsit, dragilor, la un nou episod Careers and Business, podcastul unde oamenii de succes ne povestesc cum gândesc, cum decid, cum construiesc cariere și poate cel mai important, cum construiesc afaceri de impact. Într-o industrie extrem de complicată, competitivă și dominată de multinaționale, cel puțin e părerea mea, dar avem un invitat care va explica totul, un brand românesc a reușit să devină un reper de calitate. Lăptăria cu caimac este astăzi unul dintre cele mai de succes branduri din România și am plăcerea să l-am invitat astăzi pe Adrian Cocan, cofondator al Lăptăriei cu caimac, omul din spatele acestui proiect românesc. Te salut, Adrian, și mulțumesc că ai acceptat invitația noastră. Mulțumesc pentru invitație. Și făcând introducerea asta, mă gândeam așa, ca primă întrebare, a fost asta o ambiție oare chiar de la început, să demonstrați că se poate în România? A fost o frustrare personală din aia resimțită pe șira spinării. A fost în 2014, era un moment foarte complicat pentru fermele românești. Prețul laptelui era extrem de mic. Fermele vindeau în pierdere. Și în momentul în care ne gândeam eu și Mădălina la o fabrică, am fost în vacanță la Stockholm. Și am intrat într-un supermarket an lumină distanță față de nivelul actual al României și aveau produse din toată lumea. Nu mai zic că raftul de lactate, cred că aveau lejer 350 de categorii. Și n-am găsit niciun produs românesc. Nu era. Nici măcar pufuleții. Ne mai salvează pufuleții, să știi, prin supermarketurile de afară ne salvează pufuleții, ne salvează apa minerală, ne mai salvează pe aici pe acolo niște lucruri, dar nu era nimic. Nu era nimic, dar erau produse din Bulgaria și din Albania. Și chestia asta a fost așa, pur și simplu, a săgeta pe coloană și am zis, dar nu se poate să fim noi mai răi ca albanezii, nu se poate, să nu putem să punem niște lucruri de calitate. Și atunci am zis, ok, trebuie să facem o fabrică și să facem niște produse care să ajungă acolo în mod natural, pentru că clar nu o să putem să facem o industrie uriașă, clar nu o să putem să facem o companie care să vândă mass market și atunci trebuie să ajungem acolo prin produse de foarte înaltă calitate și prin produse cumva unice. Să nu mai facă nimeni așa ceva. E o frustrare. Nu, ambiție e dintr-o frustrare. Dar înainte să vorbim despre, cum spuneam în introducere, unul dintre cele mai de succes branduri românești, să zicem tânăr, brand tânăr. Încă e tânăr. Încă este tânăr, la vară abia facem 8 ani, însă am intrat în acest top al celor mai mari branduri românești, suntem pe poziția 40, nu e ceva ce am căutat activ, absolut deloc. Vreau să ne întoarcem puțin. În 2008, anul când intrai în antreprenoriat. Pentru prima dată. Când te-a prins și criza. A prins la fix. Și când ai pierdut aproape tot. Aproape tot. Ce înseamnă aproape tot? Cred că mi-au rămas vreo 12.000 de euro. Și ai pierdut cât? Greu de cuantificat, pentru că unele lucruri le-am pierdut sub formă de cash-uri, le-am pierdut sub formă de proprietăți, 250 măcar. Pe acolo? Pe acolo. Deci doar un sfert de milion de euro. Doar un sfert de milion de euro. Și în ce business era? Am făcut prostia să mă bag în două dintre cele mai afectate business-uri la momentul respectiv. Unul a fost marketingul și, după cum s-a văzut la crizele ulterioare, bugetul de marketing este primul tăiat, da, în orice criză, mai ales când vine vorba de una financiară. A doua au fost niște investiții imobiliare care funcționaseră decent până la acel moment. Aveam în minte structura asta de a nu pune toate ouăle într-un singur coș. Da? Dar lucrurile despre care știam eu ceva au fost foarte afectate. Și mi-am scris aici așa, în timp ce pregăteam întâlnirea cu tine, dacă nu pierdeai suma asta,
250.000 de euro. Și dacă n-ar fi fost situația macro până la urmă de atunci să te determine să renunți și să revii în zona angajatului. Da. Ai revenit angajat. Ai venit la muncă. Nu mă întorceam ca angajat, rămâneam antreprenor. Nu înțelegeam la vremea aia de ce. Am descoperit lucruri pe urmă despre mine și am descoperit că am eu nevoie să-mi creez contextul în care joc eu însumi după regulile mele. Să-mi creez eu societatea care lipsește. Dacă nu era perioada aia din 2008, 2009, 2010, mai exista lăptăria cu caimac, crezi? Nu știu. Lăptăria cu caimac a depins de găsirea omului care să creadă în nebunia mea, respectiv soția. Dacă nu se întâmpla chestia asta, nu ar fi existat lăptăria cu caimac. Practic, n-am fi fost în vacanța aia care a fost mega frustrantă din perspectiva asta lipsei României și cu siguranță eu rămâneam la domeniul meu de marketing, probabil că aș fi făcut o agenție încă o dată și vedeam de acolo. Pe lângă povestea pe care ne-ai spus-o din vacanță, ce te-a determinat să reintri în antreprenoriat? Adică, că de obicei după o primă încercare care eșuează, nu-ți mai vine așa. Probabil o să te întrebi și de suma cu care ați început lăptăria cu caimac. Presupun că este mult mai mare decât suma pe care ai pierdut-o. Și da și nu. Și să-ți explic. Inițial am plecat din setup-ul mental pe care l-am avut anterior. Un business la o scară de câteva sute de mii de euro. Okay. Și nu ieșeau calculele. Am vrut să fac o investiție între 5 și 600 de mii de euro, da? În principal cu bani împrumutați. Și nu ieșeau calculele. Pur și simplu nu era suficient de mare și să absorbă costurile fixe suficient de bine încât să pun produsul pe raf la un preț cât de cât acceptabil. Adică era nevoie de mai mulți bani. Era nevoie de mai mulți bani, o investiție mai mare, o capacitate mai mare de producție. Și am început să facem scenarii. Multe, foarte multe. Cred că luni de zile le-am petrecut făcând fix chestia asta. Scenarii de investiție, de structuri de costuri, de calcule financiare, ca să vedem unde ar ajunge la un preț acceptabil. Ok, focusul este să facem un produs impecabil în cele mai bune condiții tehnice, să fie un produs ca pe vremuri în condițiile ultramoderne de igienă. Și n-au ieșit calculele. Și au început să iasă abia pe la 2,5 milioane de euro, sumă pe care noi n-aveam nicio șansă să o împrumutăm. Da? La momentul ăla disponibil ca și bani pentru investiția asta erau sub 200.000 de euro. Dar s-a evit oportunitatea fondurilor europene. Și a apărut, cred că eram noi foarte aproape de a semna contract cu un consultant tehnic care urma să ne învețe să facem fabrica și în momentul ăla a apărut linia de finanțare pe fonduri europene și am zis ok, stop, hai să facem la o scară și mai mare și hai să facem mai multe lucruri, pentru că ideea inițială era să ne focusăm doar pe lapte. Da? Cu cât faci mai multe produse, cu atât ai nevoie de mai multe linii de producție, cu atât ai nevoie de mai multe linii de ambalaj și așa mai departe. Și am ajuns între 2,5 milioane și 3 milioane de euro investiție, după care am tot tras de ea. Am și învățat foarte mult în perioada asta și m-am bucurat de foarte, foarte mult ajutor de afară și am descoperit o lume întreagă de oameni foarte ok. La ce te referi ajutor de afară? Am fost și am vizitat puțin peste 100 de fabrici. Ok. Și au fost deschiși? Au fost deschiși până la nivelul la care ne-au arătat rețete, ne-au arătat procese de producție, utilaje, ne-au pus în legătură cu producători. Da, foarte deschiși. Așteptat? Nu. Și am avut o conversație cu unul dintre ei cu care am simțit că pot să întreb, dar de ce? Luigi.
Era un tip. Dar De ce sunt atât de deschiși și atât de relaxați pe subiect? Da. Și Luigi procesa un fel de parmezan în nordul Italiei. Un tip mai mare ca mine, cu brațul dublu, așa, pentru că ridica roțile alea de 35 de kilograme și ne-a arătat tot. Ne-a arătat rețete, ne-a arătat procese, ne-a explicat absolut tot în detaliu și l-am întrebat, eu și cu tehnologul, da, pe care asta e o altă poveste, l-am găsit foarte greu. Da, cum de... Nu ți-e teamă că o să copiem? Și a început să râd. Și a zis, n-aveți laptele ăsta care să aibă acești parametri, nu aveți fix utilajele mele și chiar dacă le cumpărați, nu o să le legați fix cum le leg eu, pentru că scopul meu e ăsta, al vostru o să fie ușor diferit și nu-l aveți pe Luigi. 35 de ani de experiență în brațele astea. Și atunci am înțeles un lucru esențial, că e loc la masă pentru toată lumea atâta timp cât faci ceva bun și de calitate și să te străduiești foarte tare să fie și original. Ne întoarcem la consultant. Nu știu, cred că la vremea erau 7-8 pe piață. Oameni care știau să deseneze o fabrică de lactate. Și toți, aproape toți, cu excepția unui singur, toți mi-au spus aceeași poveste. Produse ieftine, mass market, prafuri magice, lapte praf, costuri mici, plastic, faci volume, faci profit. Iaurt cu fructe și gata. Și pe mine mă îndepărta de ideea mea. Aia de a face niște produse senzaționale care să ajungă la Stockholm. Și am zis, nu vreau să fac. Băi, așa se face, înțelege că așa se face. Și m-am crezut mai deștept. Și o să ajungem și la de ce m-am crezut mai deștept. Și am zis, nu. Trebuie să pot să fac chestia asta și să fie și asta profitabilă. Au trecut ani și s-a demonstrat că în mare măsură aveau ei dreptate. Pentru că a face produse cu prafuri magice, din lapte praf, în plastic și alte alea, este mai profitabil față de produsele de înaltă calitate. Eu am crezut că multe dintre alegeri au fost făcute din dificultăți tehnice, dar în realitate au fost făcute din rațiuni financiare. Pur și simplu, este mai profitabil să vinzi chefir care nu-i chefir decât chefirul adevărat. Era un lucru pe care vreau să întreb. Noi știm, mă refer la cei de acasă, da? Consumatorii. Știm că e foarte sănătos chefirul. Știm, nu? E foarte bun. Da. Ce știm, cred că mai puțin, și am aflat și eu destul de târziu, este că acest chefir pe care noi îl luăm, că e sănătos, și îi mai dau și lui fiul că e sănătos chefirul, nu e chefir. Sau nu 87, prea e chefir. 87, nu prea e corect. 87% din chefirul care se vinde în România nu e chefir. Nu e chefir, nu? Nu. Dar chefirul adevărat e un iaurt de băut. Chefirul adevărat se face cu 5 simbioți. Nu are acest simbiot, nu e chefir. Ce este acest simbiot? Este o familie între o drojdie și niște lactobacili. Și sunt 5 tipuri diferite. Noi avem 2 dintre ele. Suntem singurii producători din Europa care facem 2 modele sub același brand. Sunt cele mai cunoscute. Da? Caucaz și zona Himalaya. De acolo provin inițial acești simbioți. Mai sunt alte 3 modele pe care nu le facem pentru că le-am face, că ne mănâncă așa un pic să facem lucruri pe care nu le fac alții, dar nu e piață suficient de mare deocamdată. Inițial eu am crezut că, de asta zic, că am mai învățat și eu una alta, inițial eu am crezut că dificultatea tehnică este cea care determină neproducerea de chefir adevărat. Și într-adevăr, este complicat tehnic, în sensul în care îți trebuie o secție de producție modernă, cameră curată, pentru că drojdile adevărate sunt extrem de contagioase. Se împrăștie peste tot și îți transformă toate produsele, ți le contaminează și ți le fac așa un fel de chefir, încep să aibă defecte și așa mai departe. Și atunci îți trebuie niște condiții tehnice anume. Dar nu ăsta era motivul principal pentru care ceilalți nu făceau. Tot banii? Banii. Pentru că să faci chefir e costisitor. Noi facem chefirul pe parcurs a 84 de ore.
Atâta durează să faci chefir adevărat. Pentru că îl pui prima dată la fermentat, după care ai nevoie de niște ore de maturare în anumite condiții de temperatură. Nu poți să faci chefir adevărat sub aceste 72, să zicem, minim. Probabil că mai sunt producători care fac chestia asta, dar la noi durează 84 de ore. Am căutat eu când am aflat că de fapt chefirul nu e chefir, am căutat să văd dacă găsesc chefir adevărat și cred că până acum câțiva ani, dacă nu mă înșel, lăptăria cu caimac era singura care făcea chefir. În România. Nu? În România. Dar pe raftul românesc există la acest moment 3 și unul care nu e chiar chefir. Okay. Dar e mai aproape decât toate celelalte. În sensul în care suntem noi care producem în România, mai este un alt brand care produce în România și a început din noiembrie să folosească drojdii și să facă chefir și este un brand adus din Germania, care este și cel mai mare, vinde mult mai mult decât noi adunat la un loc. Și care e chefir, e cu drojdii, este cu simbiot, e în regulă. Și mai este un producător mic care, datorită condițiilor tehnice, acolo am fost eu, doar acolo s-a demonstrat că aveam eu dreptate, datorită condițiilor nu reușește să-l facă 100% chefir, are niște drojdii, dar nu sunt cele din simbiot, sunt doar niște drojdii apropiate. În rest, repet, 87% din tot ce se vinde nu e chefir. Super. Deci să fim puțin mai atenți, să citim etichetele, nu? Că de fapt să citim etichetele, sau ne dăm seama după câteodată ar trebui, noi am început să scriem și pe eticheta față, pentru că eticheta spate e ca pagina 4 din Google. Da. Nu citește nimeni. Exact. Cum contractele alea. Contractele alea. Exact. Deci nu. Dar da, mai sunt și multe eufemisme. Și mă păcălesc și eu, care lucrez în domeniu și care eu din etichetă înțeleg mult mai multe lucruri decât înțelege consumatorul obișnuit. Lapte ultrafiltrat. Și când citești asta pe etichetă... Ai senzația că e ceva ok. E ceva foarte curat. Este ultrafiltrat. E lapte praf. E lapte praf, de fapt. Da. Super. Eu știam că este, dar, din nou, sunt și eu un consumator ca toți oamenii, nu sunt și le spun tuturor, dacă mă întreabă cineva despre mașini de spălat, nu știu nimic. Da, nu știu să... E cumva normal să-ți cunoști business-ul și ceea ce lucrezi de zi și să n-ai informații despre alte lucruri. Am mâncat produsul, mi s-a părut chiar bun, l-am întors, lapte ultrafiltrat, zic, ok. Dar nu era doar lapte ultrafiltrat, era și reparticulat, în sensul cu ultrasunete, în sensul în care pare foarte gras produsul, dar el are grăsime redusă, pentru că este reparticulat cu ultrasunete, ca moleculele de proteină să se lege și să imite pe cele de grăsime. Și ți se pare că cumperi ceva wow și nu e chiar așa de wow. Și zici, e de import, este premium. Nu este premium. În general se importă în România mass market-ul și este vândut ca premium. Am citit într-un interviu de-al tău că laptele de când este procesat, să zic, nu știu, clar nu e cuvântul ok, până când intră în producție durează foarte puțin. La noi da. Nu? La noi extrem de puțin, pentru că ferma și fabrica sunt peste drumul una de cealaltă. De când este mulsoarea se întâmplă de 3 ori pe zi, la noi, la alte ferme se întâmplă de 2 ori pe zi, dar la noi se întâmplă de 3 ori pe zi, pentru că avem vaci foarte mari. Oamenii se miră de ce vacile au productivitate mare. Ele pe kilogramul corp n-au o productivitate atât de mare față de vacile obișnuite. Avem vaci de foarte bună calitate, din părinți campioni și așa mai departe, dar pe kilogramul corp nu este o creștere spectaculoasă. Ce este foarte important, vacile noastre sunt mult mai mari. Mult mai mari. Și de-aia și producția. De exemplu, mulsoarea de dimineață la noi începe la 6 dimineața. La 8:30 cisterna este la noi în curte, da? Face 1 minut dintr-o parte într-alta. Și începem procesarea. Dau un exemplu, laptele de consum. La 9 începem să ambalăm. Deja.
De la 6? Da. Până pe la ora 16 cam terminăm producția, doar dacă e o zi cu producții foarte mari sau așa, poate ne întindem după ora 16, intră în răcire și undeva pe la ora 22 este mutat dintr-o prerăcire unde se suflă aer puternic în depozitul normal de 1-2 grade și de acolo la 4 dimineața se încarcă în camion și pentru că suntem la 30 de kilometri, noi avem cel mai neutilizat camion din lume. Toată lumea ne sună și să ne vândă câte un camion. Băi, este ăsta de o eficiență fantastică. Băi, eu nu vreau camion. Camionul meu face 100 de kilometri pe zi. Suntem la 30 de kilometri distanță de cele mai mari depozite ale supermarketurilor. Ați și gândit-o bine. Da, la 6 dimineața, în general, camioanele noastre sunt în platforma supermarketurilor. Ceea ce ajută foarte tare, pentru că la 7:30 marfa este descărcată și poate fi pusă deja pe outflow, să plece către magazin. Am urmărit și sunt situații în care laptele ajunge din vacă pe raft sub 24 de ore. Ceea ce în business-ul ăsta este imposibil, practic. Da, majoritatea strâng de la multe ferme sau importă. Se importă foarte mult lapte, asta e un alt subiect. Da, o să discutăm. Durează 24 până la 36 de ore colecta doar. Fabrica funcționează la 40% din capacitate. Ne apropiem de 50. De 50. De ce? Da. Adică nu știi cum să iei. Nu e piața suficient de mare, pe de o parte. Adică dacă v-ați duce către 100%, n-ați avea ce să faceți cu produsele. Asta e ideea. Da. Ok. Da. Deocamdată piața nu este suficient de mare. Este un proces de dezvoltare, este un proces de listare. Suntem la momentul ăsta aproape în toți accounții mari de retail. În sensul că suntem la toți, dar la unii suntem doar temporar. In-out, lucruri de genul ăsta. Au sortimentație mai restrânsă și e concurența foarte mare. Sunt zeci de branduri care își doresc să fie acolo și atunci și e vorba și de o negociere? Este vorba și de o negociere și noi nu avem flexibilitatea pe care o au cei cu produsele mass market. Da? Noi avem costuri care sunt generate de proceduri, de curățenie, de calitatea materiei prime a ambalajului și așa mai departe. Noi nu facem rabat pe nicăieri. Și atunci asta generează costuri. Și costurile respective, magazinele își fac niște calcule. Câteodată au cum să preia mai departe produsele și să le vândă și să facă și ei un profit, câteodată nu, și atunci da. E ok, din punctul meu de vedere, încă avem în magazinele existente out of stock, ceea ce arată clar creștem, nu creștem exploziv, nu cred că se va întâmpla chestia asta cu creșterea explozivă. Noi ne dorim foarte tare altceva, ne dorim să mărim numărul de SKU per magazin, stock keeping unit, produs unic, pentru că avem multe produse, la momentul ăsta ne apropiem de 40 și media prin magazin este undeva 15-16, deci practic mai puțin de jumătate din produse, pentru că sunt puține magazine care pot să aibă toată gama, care au loc la raft pentru toată gama. Și ne uităm către export. Până la export, hai să vorbim de import. Spuneai că e corectă cifra pe care am găsit-o eu. Peste 60% din lactatele din România sunt de import? Nu în forma asta. Totalitatea conținutului din lactate este 65% deja. Din import? Din import. De ce? Pentru că se importă lapte praf. Mult. Munți. Nu știm unde se duc. Cineva construiește un munte undeva. Pe cum nu știm unde se duc? N-ar trebui să știm unde se duc? Păi nu prea scrie pe etichetă. Că intră la noi. Intră la noi, dar nu știm unde se duce. Intră la noi și în noi. Da. Undeva se întâmplă un munte, că sunt niște mari cantități care se importă, dar ele nu mai apar pe vreo etichetă pe undeva. Deci cantitatea de lapte praf care intră în România nu se regăsește în produsele din asta. Se regăsește probabil, dar nu se regăsește fizic, oficial, ca să zic, explicată undeva pe niște etichete. Exact, asta.
și oricum se importă în general din Uniunea Europeană, deci dacă scrie sursa materiei prime UE, ok, e fair, nu e nicio problemă. Dar, pe lângă lapte praf, se importă lapte din Ungaria și din Polonia, lapte materie primă, se importă o grămadă de ingrediente, cel puțin pe partea asta de ingrediente, prafuri magice, le zic eu, nu cred că se produce ceva în România, deloc. Se importă, nu știu, nu mai zic ambalaje, chiar dacă ele sunt suflate aici în România, sticlele de plastic sunt materia primă de import. Mai există și pe la noi fabrici bune care fac treabă bună, dar cumva SGR-ul le-a dat de lucru. Până la SGR aducea materia primă de afară. Se importă foarte multe produse semifinite și se importă și destule produse finite. Inclusiv sunt companii românești care își pun ștampila pentru că iau produse semifinite, le fac câte ceva, le ambalează și au ștampile de România, dar ele real sunt produse afară. În principal Ungaria și Polonia, care au industrii lactate extrem de puternice, ferme, susținere foarte mare, subvenții foarte mari pentru fermieri. Slavă Domnului că noi avem teren agricol infinit și avem... Noi avem... E o fâșie așa care vine, e praful saharian ăsta care apare la meteo din când în când. Da, da. În milioane de ani praful ăsta saharian a făcut în nordul Greciei, o parte din Bulgaria, România și Ucraina, ce este Amazonul în partea elaltă de planetă. Practic o zonă extrem de bogată, cu un sol senzațional. Și de ce nu resimțim asta? Adică... Cred că venim cumva după o istorie care n-a știut să fructifice lucrurile astea. Cel mai probabil și fructificarea, să știi că nu vine din munca cu sapa, fructificarea vine din școli. Corect. Adică dacă am avea școlarizarea Olandei, cel mai probabil am avea rezultatele agricole ale Olandei. Olanda este cam cât Dobrogea, grosomodo. Și outputul lor pe hectarul agricol este la 100.000 de euro pe an. Dacă... Să-ți spun cât e al României? Păi, da, te rog. E sub 10.000. Deci îți dai seama procentual la capacitatea ta să ajungi măcar la suma aia pe hectar, deci noi nu am prea fi avut de ce să avem probleme vreodată. Noi am fi trebuit să fim în top 3 exportatori de alimente ai Europei. Dar, repet, rezolvarea este în școli, nu este în câmp. Să înțeleg că noi, adică noi, România, da, face comerț și nu producție, de fapt. Adică cam asta e. Facem și producție, să știi. Facem producție primară. Facem producție primară bună. Chiar suntem exportatori, dar exportăm materii prime. Exportăm. Grosul exporturilor noastre ne mai salvează industria auto. Da, ne mai salvează IT-ul. Dar cel puțin în zona asta de agri-food exportăm în principal materii prime. Nu există nimic. Mă tot întâlnesc cu nu știu, cu miniștri, cu prim-miniștri câteodată și întreabă, da, de ce sunt mai scumpe la noi? Sau ce ar trebui făcut ca să industrializăm? Și răspunsurile sunt acolo, sunt lucruri de bază în școlile de business. Ar trebui să existe supply chain, ar trebui să ai la dispoziție depozite. Nu poți să trimiți cerealele afară, să le aduci în țară și tu să ai procesatori care să lucreze în costuri bune. Pentru că plimbându-le, muți marja către morile din Italia. Ceea ce se întâmplă chestia asta. Trimitem grâu în Italia, importăm făină, da? Și o procesăm în România pe aici pe acolo. Dar se importă și multe produse congelate din Polonia, spre exemplu. Valoarea adăugată e acolo. Da. Vorbeai de retailerul mare și aveam o curiozitate.
ați avut vreodată tensiuni cu retailer? Că știu că mai există diverse Suntem negocii. într-o poziție privilegiată și să-ți explic imediat de ce. Asta e sticla noastră, care costă, nu știu, 11 lei, 12 lei, habar n-am. Depinde de magazin, depinde de politica comercială și așa mai departe. Și asta este sticla competiției. De plastic de obicei sau cartonul ăla care are nu știu câte straturi și așa. Ea ocupa același spațiu la raft. Da. Dar ăsta costă 8 lei. Corect. Pe centimetru de raft de pe sticla mea câștigă mai mult retailer. Da. Evident că nu are motive să se tensioneze cu noi. Ne înțelegem foarte bine. Și să-ți mai zic o chestie. Dacă noi am lansat categorii care nu existau, am tot făcut chestia asta. Da. Am adus pe piață primul lapte nestandardizat. Acum sunt deja 4 sau 5 care au lapte nestandardizat în piață. Au fost dispuși să încerce cu noi orice ne-a trecut nouă prin cap, pentru că marjele sunt mai bune, pentru că avem clienți foarte fideli care revin constant la raft. Noi avem cea mai rapidă rotație din industrie la raft. Adică marfa vine și pleacă imediat de pe raft. Și asta ajută foarte tare. Ajută foarte tare retail-ul să își facă o prognoză bună, ajută foarte tare la profitabilitate și ajută foarte tare și consumatorul. Pentru că de obicei ia produse proaspete. Am avut în ultimele 3 luni o situație foarte funny. Am început să avem reclamații pe smântâna proaspătă. Așa, ce nu fel se de... bate. A, nu se bate să faci frișcă. La gătit. Sau să o gătești, știi? Și am stat un pic să analizăm, băi, dar de ce? Realitatea este că au crescut atât de mult vânzările încât s-a vândut extrem de proaspătă și cu cât este mai proaspătă, neavând chimicale, noi nu punem E407A, nu punem caragenan și nici în partea elaltă pentru gătit nu punem antiaglomerant. Și fiind extrem de proaspătă, se bate mai greu. Ai nevoie să pui niște zeamă de lămâie și whatever. Nu e complicat, dar trebuie doar să știi șmecheria. Și s-a vândut mai fresh, au început să apară reclamațiile că nu se bate, nu stă frișca. Da? Sunt niște lucruri, cumva, pentru că totul e viu la noi și nu folosim nimic așa și pasteurizăm la temperatură joasă, apar subiecte, nu te-ai gândit de unde. Dar știi că sunt oameni care în continuare nu cred că nu poți face produse fără să folosești ceva. Poți face produse, dar ele vor fi în general mai scumpe. Vor avea termen de valabilitate mai redus. Îți dau exemplu, untul nostru are 55 de zile termen de valabilitate. Unturile de pe afară, premium, au 9 luni, 1 an. Și e diferența mare de preț. Adică noi vindem untul cel puțin 20-25% mai scump ca ăla adus de afară, deși ăla se poziționează ca premium. De ce? Noi scoatem smântâna într-un separator, smântâna respectivă merge la maturat, stă acolo cam o zi. Merge apoi într-un putinei. E de inox, dar e un putinei. Este procesul clasic. Durează și acolo. Da? Practic se bate frișcă și din frișcă trece în unt, înlocuim zara cu apă foarte rece și rezultă untul. Untul industrial nu seamănă deloc. Se ia laptele rece, nu trebuie încălzit, n-ai costuri și timp pierdut, se pun niște acizi, acizii respectiv ridică la suprafață grăsimea respectivă se pune în niște butoaie, grăsimea anhidrică, 100% grăsime, o hidrogenezi până la procentul corect de 80% sau cât o fi și ai unt. În probabil 3-4 ore. Mie mi-a 2-3 zile și e cu totul altceva și am încălzire, am răcire, am procese, am oameni, am... E riscant sau ulterior ai simțit că e riscant să faci un brand premium într-o țară
extrem de sensibile la preț. Adică românul la preț este cel mai sensibil. Da. Și sunt două categorii. E o categorie pe care o consider mai mică, care acceptă un lucru mai scump, indiferent de situație, chiar dacă e mai bun, chiar dacă e mai prost, surprinzător, dar cred că majoritatea e în cealaltă parte. Majoritatea în cealaltă parte. Știam că o să crească această categorie. Nu uita că vin din marketing. Da. Și am avut N-ai zice întotdeauna... la cât de bine explici toate procesele astea. Da, pentru că sunt copil de industrie alimentară. Okay. Am crescut printre utilaje și cu bune și cu rele, în sensul că aveam 6 ani și tata mă ducea să văd utilaje care decapitau pui în abator. Not funny, dar am învățat o grămadă de lucruri. Da. Am învățat multe lucruri despre igienă, am învățat lucruri despre proceduri, despre tehnică. Când am fost la un producător, au început să ne facă o prezentare. Producător de utilaje de afară, mare. Și aveau undeva pe o vitrină din asta unde aveau premiile și toate cele, un ansamblu de ștuți. O chestie mai complicată ca o armă. Da, cu multe piese și lucruri îmbinate și așa. Și eu l-am luat de acolo și în timp ce vorbeam, uitându-mă în ochii lor, am început să-l demontez. Și l-am întins pe masă cum întinde pușcașul marin M14 pe... Da? Și în momentul ăla s-au oprit și au zis, nu e prima dată când desfaceți ăsta. Da, zic, eu am văzut utilajele astea cu 20 de ani. Am lucrat cu ele, copil fiind, mă învârteam prin atelier cu taică-miu și eu am desfăcut utilajele astea și le-am refăcut la loc. De acolo vine. Okay. Nu știam că o să-mi folosească vreodată. Să ne întoarcem la brandul premium și la românul sensibil la preț. În momentul în care am făcut noi, categoria era sub 3%. Sub 3% dintre români erau dispuși să cumpere produse de înaltă calitate. Adică să dea mai mult pe același lapte. Un lapte 11 lei și un lapte 7 lei. Diferența îl iau pe ăla de 7, nu contează. Diferența că nu e același lapte. Nu e același lapte nici măcar ca materie primă. Nu mai vorbim de procesare, care e fundamental diferită, dar nici măcar la materie primă. România cu greu respectă standardele europene cu privire la număr total de germeni și celule somatice din laptele din ferme. Unul dintre motivele principale pentru care se importă atât, mi-ar fi foarte ușor să zic, concurența este rea și vrea să le dea românilor produse. Nu e chiar așa. Nu e chiar așa. Realitatea face că multe ferme au probleme de calitatea laptelui pentru că sunt investiții foarte puține. Deci tot din cauza banilor. Tot din cauza banilor. Și în momentul în care ești un fermier cu mii de probleme pe cap, îți vine foarte greu să ieși de acolo, din fermă, și să mergi la niște cursuri. Îți vine foarte greu să aloci timp pentru a căuta niște surse de finanțare, fonduri europene, spre exemplu. Au fost de-a lungul timpului tot felul de oportunități, dar nu exista fundamentul ca să se acceseze banii respectivi. Dau exemplu Poloniei. Polonia are rata de accesat fonduri mult mai mare pentru că ei au făcut prima dată educarea viitorilor beneficiari. I-au luat și i-au plătit ca să învețe. Da. Deci au luat fermierii și le-au dat bani ca să meargă la cursuri, ceea ce m-a pus în balanță și a zis, ok, acum pot să mă desprind, primesc, nici nu știu cât erau, 1000 și ceva de euro la vremea aia pentru un fermier mic erau bani, primești niște bani ca să mergi să înveți. Chestia asta a funcționat fantastic. A funcționat fantastic pentru că și statul beneficiază de pe urma producătorilor locali care încasează fonduri europene, care produc cu banii ăia și încasează și statul. Adică este matematica ceva logic și matematic. Atât de simplă. Da. Noi anul trecut plătim taxe și impozite. Am plătit deja și probabil că mai avem niște de plată, niște sume pe când se închide anul și așa pe profit. Vorbești de compania voastră. Compania noastră. Pe 2025. Pentru 2025 suma totală de taxă și impozite este cam 230% suma primită pe fonduri europene în 2018. Adică de 2 ori ceva mai mult ați plătit taxe și impozite decât ați luat ca să începeți un business. Într-un singur an.
Suma fiind? Vreo 6 milioane de euro, probabil, adunat. TVA-uri, impozit pe salarii, taxe locale, totul. Deci acolo. Da. Ajungem imediat la discuția asta, pentru că nu are cum să fie evitată, având în vedere situația din ultimul an. De ce sticlă? Din motive tehnice. Toată lumea a crezut că e motiv de marketing, dar nu. Din motive tehnice. Noi procesăm la temperatură joasă, timp scurt. La temperatură joasă mai fac și alții în România. Timpul scurt nu. Timpul scurt este extrem de rar. Cred că suntem doar 4 companii în toată Europa care facem pasteurizarea la temperatură joasă timp scurt. Este posibilă, din nou, mi-ar fi ușor să zic că alții fac chestia asta când sunt răi. Nu e vorba de asta. Este posibilă doar pentru că ferma noastră este mega curată. Pentru că noi dezinfectăm, pentru că noi curățăm, pentru că există management al mulsului, pentru că facem foarte multă prevenție. Vacile au un fel de Fitbit și le urmărim și dacă dă cel mai mic semn că ar fi vreo problemă, verificăm animalul înainte să se îmbolnăvească. Adică un fel de senzor. Doar că e la gât. Dipăm mameloanele vacilor într-un fel de ceară la finalul mulsorii, ca în momentul în care se așează vaca pe jos în paie. Să nu se murdărească. Să nu intre o potențială infecție și contaminare pe canalul mamar. Asta ajută foarte tare. Foarte, foarte tare. Da? Venind un lapte super curat, n-avea niciun sens să-l procesăm agresiv. El trebuia lăsat cât mai viu. Cât mai viu înseamnă pasteurizare la temperatură joasă, înseamnă timp scurt și înseamnă și neomogenizat sau omogenizat parțial. Noi facem omogenizare parțială. Nici măcar nu-l mai standardizăm. Ajută și asta la viteza a producției și în a scurta timpul cât face până la magazin. Dar nu se putea să aibă termen de valabilitate suficient pentru supermarket, și aici e o altă problemă foarte complicată, dacă nu era sticlă. Sticla, pentru că este complet inertă și pentru că mai are și inerție, îi dă termen de valabilitate. Avem 14 zile sau ceva de genul ăsta. Dacă procesam în plastic, am fi avut în condițiile astea de procesare 7 zile. Și supermarketul nu este pregătit în România, asta este problema esențială strategică pentru România, nu este pregătit pentru 7 zile termen de valabilitate, pentru că nu avem destulă rețea de depozite de frig în România. Viteza de deplasare pe autostrăzi iar o problemă interesantă. Pentru că nu mănâncă doar Bucureștiul. Da? Livrăm și la Iași, și la Cluj, și la Baia Mare. Da, deci e o problemă macro de infrastructură. Ce faci cu oamenii aia? Lor le dai produse mai proaste? Pentru că sunt mai departe? Nu. Contează autostrăzile, contează depozitele de frig. Și pentru noi sticla a făcut diferența. Este mai scump sau există un proces prin care nu poate deveni scump? Adică ambalajele le recuperați într-un procent? Nu. Că mă gândeam... Adică ne dorim foarte tare chestia asta. Voi, pentru companie, ar fi ideal măcar să revină ambalajele. Pentru noi, pentru companie, cred că am economisit dacă recuperăm sticlele și borcanele. Pentru că toate produsele voastre sunt în sticlă. Da, toate... cu excepția brânzeturilor, care evident sunt în plastic. Logic. Dar dacă am recuperat toate sticlele și borcanele, nu toate, și am spălat cam 80% dintre ele, din ce punem într-un an, am avea două componente. Am avea economie din partea de obiect și economie din partea de taxe, pentru că există taxe de mediu mare. Corect. Astea două însumate pentru noi reprezintă cam 7-8 milioane de lei pe an. Da, deci noi ne dorim cu disperare să se întâmple chestia asta, însă România vine dintr-o istorie, și de asta spuneam la început de o istorie deficitară, România vine dintr-o istorie de lipsuri. Și una dintre aceste probleme este faptul că nu s-au mai colectat, după perioada comunistă nu s-au mai colectat ambalajele, și doi, s-au pierdut inclusiv niște concepte.
România nu are acum, din câte știu eu, în niciun document oficial conceptul de reutilizare a ambalajelor. România s-a chinuit foarte tare să pună SGR-ul. SGR-ul este un succes fantastic și eu le-am spus tuturor că va fi așa și foarte mulți, inclusiv investitori de-ai noștri de pe bursă, nu au crezut că este viabil, că vom ajunge la momentul la care se recuperează ambalajele, se spală și așa mai departe. Arată acum rezultatele SGR-ului ca cele din Norvegia. Pur și simplu, acolo am ajuns foarte repede. Abia acum încep să se vadă potențialele dezvoltări viitoare. Și dezvoltările astea sunt, în principal, reutilizarea ambalajelor, recuperarea lor întregi și reutilizare. A început în noiembrie un proces foarte interesant în care unele dintre automatele astea, RVM-urile SGR-ului, vor fi reconvertite cu niște module pentru recuperarea intactă a ambalajelor. Acolo unde are sens. Da. Da? Pentru noi are sens. Căutăm 6 milioane de euro ca să facem stație de spălare de sticle. S-a mai adăugat o problemă, războiul din Ucraina a adăugat o problemă pe partea de energie, pe care acum o adresăm cu niște proiecte, pentru că spălarea sticlelor este înfrângerea inerției unui lichid, ceea ce consumă multă energie. Apă, trebuie încălzită, răcită și așa mai departe. Per total, asta căutăm acum. Un investitor mare care să vină în companie și să dezvoltăm niște proiecte. Asta este unul dintre ele. Și alte planuri sau produse noi? Sau... Da? Suntem în curs de scalare. Noi am terminat în 2022 o nouă secție de producție pe care am finanțat-o cu bani de pe bursă. Am luat... Dacă voi sunteți listați suntem listați la bursă, am emis obligațiuni. S-au vândut bine? Foarte bine. Foarte bine. Și inclusiv în toamna asta am reemis obligațiunile respective. S-au vândut toate. BTCP-ul a funcționat absolut senzațional. BT Capital Partners sunt cei care se ocupă sunt brokerul nostru. Da. Investitorii au înțeles scopul lor și cu ce anume vor contribui. Eu recomand chestia asta, recomand găsirea unor surse alternative. Nu ne putem uita doar la bănci, pentru că disciplina pe care ți-o aduce piața financiară schimbă compania cu totul. Este foarte important și din punct de vedere al banilor care intră în companie, dar și din punct de vedere al disciplinei, al redesenării companiei. Și am construit această a doua secție în care facem unt și brânzeturi. Și untul a fost relativ ușor de scalat. Pentru brânzeturi e mult mai complicat pentru că sunt foarte multe etape și foarte multă manualitate, dar acum în sfârșitul anului ne-au venit niște utilaje noi care o să ne ajute pe partea asta de ambalare și începem să scalăm brânzeturi de multe feluri. La nivel european, cam unde se situează România în ceea ce privește consumul de lactate? Consumăm lactate? Consumăm lactate, consumăm din ce în ce mai multe lactate, încă suntem departe de media europeană. Ca să-ți faci o idee, media europeană este undeva la 40 ceva de litri, noi suntem pe la 20 de litri. Deci suntem la jumătatea mediei. Este loc de creștere, se întâmplă creșterea asta, vine din niște vectori foarte interesanți, vine din chefir, spre exemplu. Da? Da. Noi anul trecut am avut o creștere, cred că 75% pe chefir. Și vine din dezvoltarea de produse cumva pentru nișe. În sensul în care, apropo de Suedia, rafturile de afară au o varietate mult mai mare. Mult mai mare. Și pe fresh-uri și pe brânzeturi. Sunt sute de categorii în total. În România încă n-am ajuns acolo. Venim dintr-o istorie comunistă în care erau 4-5 brânzeturi, erau 4-5 produse fresh și alea erau toate. Da. La momentul ăsta s-a diversificat, au venit companii care produc tot felul de lucruri, dar încă mai este mult loc. Probabil că la momentul ăsta noi pe categorii suntem la 60-70, să zicem,
ar mai putea să crească de 5 ori. Da. Ai un produs de-al vostru preferat sau nu? Da, mie îmi place foarte tare smântâna Dolofană. Dar încerc să mănânc cu limită. Am avut în vizită directorul de vânzări al companiei din Germania care ne produce sticlele și e mai gras ca mine. E așa și i-am pus în față tot felul de lucruri și omul a ezitat așa un pic pentru că pe afară România nu-i văzută foarte bine, știi? Din motivul ăsta? Da, și știa că facem lucruri bune, da, niște iaurturi. Da. Și a întrebat, ce e asta? I-am zis, e smântână fermentată, sună interesant. Și s-a apucat să guste. Și stăteam de vorbă despre business, despre planuri, despre ce facem și nu s-a oprit până n-a terminat borcanul. Și i-am zis, alo, multe calorii acolo. Are ceva calorii, da. Și a zis, da, știi, am eu o rețetă cu usturoi sălbatici și ar merge smântâna asta ceva senzațional. E ceva acolo în produsul ăsta. Sigur, toate sunt, pentru toate ne-am luptat să aibă lucruri extrem de speciale, dar smântâna fermentată este parte cumva din cultura românească și este fundamental diferită de aceea a vecinilor. Am gustat în țările Baltice, am mâncat în Ucraina, am mâncat în Bulgaria, am mâncat prin Serbia. Asta românească e diferită, mai ales dacă e făcută corect. Știi? Are aftertaste-ul ăla de nucă, care nu mănânc smântână, dar specific. m-ai făcut să mă duc să o încerc măcar. Am zis că n-avem cum să evităm contextul. Până la urmă nu neapărat în România, e la nivel global, dar pe noi aici ne interesează. Cât de periculos este pentru un producător român instabilitatea asta financiară? Este periculoasă. Și nu e vorba neapărat de instabilitate financiară, pentru că asta se poate întâmpla în orice țară. Instabilitatea societății este mai periculoasă, pentru că toate presiunile astea influențează mentalitatea consumatorilor și în bine și în rău. Adică, cumva, și e o chestie specifică balcanică, când o influențează în bine, exagerăm, și când o influențează în rău, exagerăm și atunci. Ni se pare că vine sfârșitul lumii, ni se pare că gata să... Uite, am o curiozitate. În ultimele, 7, 8, 9 luni, ați observat, că presupun că aveți o statistică extrem de clară, scăderea omului, a mea, de consum? Adică se observă, se simte deocamdată? Se simte în piață, nu s-a simțit neapărat pentru noi. Da, pentru că targetul nostru este un pic diferit. E cel care... Sunt oameni cu educație și înaintea banilor, atenție. Pentru că am văzut și cazuri de oameni care au joburi blue collar, da? Și care cumpără produsele noastre pentru că este un gest de grijă față de soție și copii. Corect. Da? Și am văzut și oameni cu foarte mulți bani, eu cu ochii mei, adică nu vorbim de ce apare prin rapoarte, care spuneau că sunt scumpe produsele noastre și aveau pe ei haine de 7-8-10.000 de euro. N-am văzut ceasul, dar presupun că și ăla era aliniat, și o mașină în parcare de 150.000 de euro. Nu vorbim de un SH care să pară că este, vorbim de... Da? Și atunci, era iaurtul scump. Și atunci e vorba de priorități. Dacă prioritatea este, o mașină foarte scumpă, sigur. Ok, dacă prioritatea este hrana, sănătatea, o experiență bună, atunci trebuie să ne uităm la alte lucruri. E o chestiune de priorități, o chestiune de educație, pentru că și acolo intervine cum anume alegem dintre lucruri. Eu le spun tuturor, spre exemplu, că avem 2 tipuri de istoric al bunicilor. Și asta determină ce fel de produse lactate consumăm.
Era modelul bunicii mele. Bunica mea fierbea cârpele cu care spăla vaca. O spăla, o dezinfecta, o curăța, lucea. Laptele mirosea pur. Nu mirosea deloc a vacă. Deloc a vacă. Mirosea pur. Așa este normal să așa mirose laptele de la ferma noastră. Da? Și este varianta cealaltă. Mai murdărel. Miroase un pic a picioare de vacă. Nu există un gust universal valabil ca fiind bun. Și există o amintire a unui gust, asocierea gustului cu ceva plăcut. Când bunica îți punea mâna pe cap, te mângâia și zicea gust asta. Da? Jumate sunt cu picioare de vacă nespălată, jumate sunt cu mirosul pur. Este foarte greu de explicat pentru că dacă le explici unora, le dărâm bucuria copilăriei. Am avut o astfel de conversație și la sfârșitul conversației doamna era total... Da? Da, și exemplul meu a fost unul, cum să spun eu, brutal, pentru că nu părea să înțeleagă la început. A fost brutal pentru că ea în momentul ăla avea un bebeluș și l-a lăpta. Și i-am spus, da, laptele noastre miroase a ceva? A, nu, cum să? Exact. Nu ar trebui să miroasă nimic din body odor, știi? Da, da. Cu cât v-au crescut costurile noile modificări fiscale? Pentru că aici, într-un astfel de business, e vorba despre orice creștere în orice domeniu. Da, asta. Adică nu discutăm despre diferența de taxă, ci discutăm despre un lanț. Pentru că noi suntem partea unui lanț. Ne vin lucruri, sunt transportate, da? Deci costul de la transportator a crescut cu niște procente. Apoi se compune, spre exemplu, importatorul de la care cumperi. Da? Spre exemplu, kituri din astea pentru analize. Da. Da? Facem o grămadă de analize. Cred că facem în jur de 150 de analize. Asta înseamnă lejer 200-300 de kituri pe zi. Kitul ăla îl cumperi de la un importator, care au crescut și lui costurile. Deci se mai duce în sus. Se mai duce în sus furnizorul de energie, se mai duce în sus orice. Toate astea se compun. Ele nu se compun aritmetic 1 plus 1 plus 1 plus 1, dar ele se compun cu un grad de reducere care de obicei duce la dublu, triplu față de taxele respective mărite. Cam pe acolo suntem. Deci dublu, triplu. Da. Dacă a crescut taxele cu 2%, suntem 6% în costuri. Da. 5-6%. Da, de multe ori lumea asta nu înțelege, că 2% nu e 2%. Oamenii nu înțeleg cum se compune costul. Nu înțeleg cum se compune costul. Nu înțeleg, de exemplu, de ce în supermarket și, din nou, companiile de lactate nu zburdă în profit. Nu știu vreuna care să zburde în profit. Nici marile multinaționale. Îi acuză că cumpără lapte cu 1,5 lei de la fermier și că îl vând cu 8 lei. Și că ia uite cât profit fac. N-are nicio relevanță. Pentru că ei nu cumpără lapte crud de la un automat din piață. Și când îl cumperi de la automatul din piață, by the way, în obor e 8 lei, trebuie să te deplasezi, trebuie să îl fierbi acasă și fiert acasă față de SL-ul care e industrial, e mai bun. Dar față de pasteurizarea noastră e mult mai rău. Durează 15 minute să-l fierbi și să-l răcești, timp în care mor o grămadă de aminoacizi în laptele ăla, versus ce facem noi, în care durează secunde și mult sub 100 de grade. Da? Îți plătești singur ambalajul. Consum gaze, ai un aragaz care te-a costat. Oamenii nu știu să socotească lucrurile astea. Nu înțeleg că sunt angajați, că ai frig, că plătești energie, că plătești camioane, că plătești rate la toate lucrurile astea, că faci analize să te asiguri că nu ai vreun crocobaur în lapte, spre deosebire de ei când îl iau de la piață, care nu știu că cumpără de la 2 tipuri de automate. Există automatele de fermă și laptele se ia seara și se duce la viței, cum avem și noi câteva automate, și există automatele de comerciant. Laptele la unde ajunge? Da. Că nu au niște viței acasă în balcon. Laptele ăla rămâne acolo până se vinde.
Ai simțit că povara business-ului, taxelor și așa mai departe, pică pe producătorul corect? Cred că în industria noastră majoritatea își plătesc taxele și sunt acolo. Nu suntem într-o zonă în care, cum să spun eu, nu e ca la marfa de import de calitate proastă sau mai știu eu ce. E produs aici, sunt autoritățile călare. Nu cred că nu își plătesc taxele. Cred că însă mare parte din efort merge către cei care muncesc cel mai mult. Adică calul care trage, pe ăla îl mai batem puțin. Da, cam acolo voiam să... Asta se întâmplă. Asta se întâmplă garantat. Da. Și cum face calul să schimbe situația asta? Calul se zbate să se adapteze. Să producă mai mult, mai bine, mai deștept. Dar calul înțelege că locuiește într-o societate și că societatea respectivă îl limitează și la un moment dat va termina muniția. Asta înseamnă că la un moment dat termină toate lucrurile bune pe care le poate face. Sunt niște etape istorice în care se găsește orice companie. Da? Și poți să faci niște proiecte de dezvoltare, poți să faci niște proiecte de export, ajungi probabil după foarte multe eforturi și foarte mulți ani să-ți reușească proiectele astea de dezvoltare și de export, mai ales că în zona industrială nu poți să faci nimic pe termen scurt. Îți trebuie între 10 și 15 ani ca să ajungi să scoți profit. Da? Oamenii se uită la topuri cu milionari, dar nu înțeleg că banii în cea mai mare parte sunt teoretici, sunt niște cifre într-un computer. Unde vă regăsiți voi acum? În top? Nu în top. În calculul fair. În calculul fair. Într-un break-even, dacă ar fi. Suntem în break-even. În break-even. Suntem în break-even. Abia am trecut în break-even. Deci sunt 9 ani, 8 ani. Dar știi de ce? Pentru că utilajele au 7 ani amortizare și clădirile 10. Și au început să termine amortizările de utilaj. Deci ratele cum ar fi? Da, nu. Până la rate mai e mult. Okay. Nu, până la rate mai e mult. Nu. O bucățică a acestui cost a început să dispară. Știi? Și o să se reia ciclu, dar pe elementele conexe. Spălarea sticlelor, poate o fermă nouă, poate niște lucruri. Noi ne regăsim cumva pe drumul ăsta cam la, să zic eu, ne apropiem probabil de jumătate. Un business industrial, de asta ziceam că durează între 10 și 15 ani, cam pe la anul 10 începe să producă profitabilitate. E o crosă inversă, știi? Și noi abia am trecut înapoi de zero. Urmează scalare. Da? Noi am făcut fabrică de brânzeturi, spre exemplu, cu niște ani înainte. Știam care este direcția generală a pieții, știam despre niște dezvoltări potențiale pe export și acum suntem cu arma la picior. Sunt companii care au inaugurat la niște ani după noi sau sunt companii care acum se gândesc să facă lucrurile astea. Noi am furat un pic startul cu treaba asta, punându-ne cumva într-o dificultate, asumându-ne niște costuri mai devreme. Dar, după ce vom dezvolta lucrurile astea, dacă societatea nu va pivota suficient de mult în a susține antreprenorii și a susține dezvoltarea business-urilor, vom ajunge la un plafon. Deci, în următorii 8 ani, garantat vom ajunge la un plafon dacă nu vor exista schimbări fundamentale. Există o măsură, o schimbare, hai zicem măsură fiscală, care ar ajuta imediat producătorii români. Nu e vorba de ajutor, să ne înțelegem. Da, ajutorul nu. E pe supply chain. Subvenția către fermieri va avea impact mai mare decât ar avea o subvenție directă către procesatori. Și presupun noi o vedem sunteți din industrie în Ungaria, care aveți întâlniri, adică vă întâlniți cu guvern. Cu... Materia primă mai ieftină ar ajuta pe toată lumea. Și explicați asta? Da.
și răspunsul? România este destul de... Aici sunt și motive subiective și motive obiective. România este o țară destul de săracă. Nu-și permite... De ce? Eu am o teorie. Dacă adoptam euro imediat după ce intram în Uniunea Europeană și ne ajuta cumva în disciplina cheltuielilor guvernamentale, dacă intram în Schengen imediat, nu imediat la modul per se, ci imediat la modul cât se putea, un an, doi, și intram în OECD la timp, astăzi PIB-ul României ar fi fost cu 150 de miliarde de euro mai mari. Există studii în acest sens. Deci trecerea la euro... Trecerea la euro ar fi fost ne-ar fi făcut mai responsabil cu banii sau... Pentru consumatorii în prima fază ar fi fost un dezavantaj. De vreo 7% în primul an, de vreo 3% în anul 2 și de vreo 1% în anul 3. Deci vreo 3 ani, după 3 ani ar fi fost mai grei. 3 ani ar fi fost mai grei. După care am fi avut numai de câștigat. Aderarea la Schengen, eu am resimțit-o pe pielea mea. Da? Într-o companie mică. Noi abia în 2025 am sărit de 20 de milioane de euro. Noi am resimțit-o în schimbarea costurilor de transport. Și repede, suntem o companie mică. La nivel național au însemnat pierderi de vreo 10 miliarde de euro pe an în PIB. Și aderarea la OECD ne-ar fi adus accesul la marile linii de capital ale lumii. Ne-ar fi ajutat enorm. S-ar fi dezvoltat, ar fi venit mult mai mulți bani direct în business. S-ar fi făcut mult mai multe proiecte de investiții. Greenfield. Astăzi eram la PIB-ul per capita cât Polonia. Dar oamenii nu acceptă și aici nici nu poți să blamezi politicienii. Știi că la noi e sportul ăsta, hai să blamăm politicienii. Da. Nu că n-ar fi și motive. Nu că n-ar fi și motive. Dar realitatea este că și la nivel individual, milioane de oameni nu acceptă sacrificiile pe termen scurt pentru obiectivele pe termen lung. Și realitatea este că noi am fi fost astăzi mult mai bine dacă făceam sacrificiile corecte la timp. Știu, dar e ca bandajul. Da. Îl iei. Când știi că trebuie să-l iei. Nu mai stai să întrebi de 10 ori, îl iau. Adică dacă e un lucru în care știi sigur că face numai bine, nu mai întrebi. Noi întrebăm numai despre... Simți că începe o criză? Nu. Și nu numai în România, mă refer, la nivel global. E o teamă de ceva vreme. Dacă ne uităm la politică, sunt tensiuni și fricțiuni. Ele există de foarte multă vreme, doar că au fost pe supreș. Da, nu întrebam criză politică, este constant. Eu le spun oamenilor de 20 de ani că Statele Unite au un cui mare care va deveni un piron împotriva Uniunii Europene. Pe bună dreptate sau nu? Pe bună dreptate din punctul lor de vedere. Nu își doresc o Uniune Europeană puternică, un partener egal la masă. Ei își doresc să rămână regele. Da. Să conducă și să stabilească direcții și evident, partea leului să o ia ei. Dezavantajul în Uniunea Europeană este acela că politicienii, ca și ai noștri de altfel, au marșat foarte, foarte tare pe populism. Socialism. Să se dea. Da. Acest să se dea este o învârtire în jurul scurgerii de la WC-ul, pe românește. Pentru că tot împărțim același pahar de apă. Și îl tot împărțim, dar el nu se mai umple la loc. El se golește. Pentru care metoda socialistă de a tot reîmpărți lucrurile nu face decât să scadă bunăstarea tuturor. Ce era de făcut era să se împartă celor care au cu adevărat nevoie, da? Metoda nordului Europei de data asta. Da. Le dai celor care au cu adevărat nevoie, iar celorlalți care pot să producă, dă-le mijloace de producție, nu ajutoare. Stimulează-i să muncească, stimulează-i să producă, stimulează-i să gândească și de acolo vei produce destulă valoare cât să le dai celor care au cu adevărat nevoie. Da?
oameni, copii, bătrâni, oameni care nu pot să muncească, oameni care au nevoie de sistem medical și așa mai departe. Dar politicienii exploatează slăbiciunile electoratului. Și la ei, nu doar la noi. Și cu toate astea, crezi că nu ne îndreptăm spre o criză? Nu cred că ne îndreptăm spre o criză. În primul rând că... Ca cea... Oricum nu comparabilă. Din 2008 pe care... Oamenii probabil că nu... În primul rând, crizele nu prea seamănă între ele. Da. Ele sunt fundamental diferite pentru că sunt structurate diferit și ating arii diferite. Riscul real pe care îl are România în față este acela a unei creșteri foarte mărunte în condiții de inflație persistentă. O scădere, și s-a întâmplat chestia asta, în Q4 anul trecut, s-a întâmplat o scădere semnificativă a vânzărilor în retail și nu doar în retail. Da. A fost o contracție. Este posibil să o și vedem ca fiind tehnic o recesiune. Este posibil să vedem și Q1 și poate și Q2 în 2026, fix în filmul ăsta. Dar după asta, lucrurile se vor ajusta. Dacă se vor întâmpla. Atenție, pentru că senzația mea, uitându-mă la datele din retail, nu doar ale noastre și ale altora, senzația mea este că nu prea se întâmplă, că este borderline. Un pic pe plus, un pic pe minus. Real, probabil că o să fim un pic pe plus, foarte puțin pe plus. Tehnic, într-o recesiune, pentru că ai inflație mai mare ca creșterea, da, îți scad banii din buzunar. Dar după asta, toate modelele și ale noastre, dar și ne uităm la fondurile mari de investiții, la băncile mari de asset management, toate modelele arată că în a doua jumătate a anului lucrurile se vor regla. Deci nu cred că va veni genul ăla de criză. Repet, riscul cel mare din punctul nostru de vedere este o creștere mega anemică cu o inflație persistentă, pentru că asta pe termen lung se va compune în scăderea nivelului de trai. Și este și foarte greu de scăpat din așa ceva. Nu mai scap cu pachete salvatoare. Da, cu stimulente sau cu... Și ultima întrebare. Dacă mâine ai putea să schimbi, ai avea puterea asta, să schimbi un singur lucru în România ca antreprenor pentru ca industria, nu numai voastră, industria în România să fie și sustenabilă și profitabilă și ce ai schimba? Ce ar fi de schimbat? N-ar fi un singur lucru. Da? N-ar fi un singur lucru, dar impactul cel mai mare pe care îl vedem noi acum pentru antreprenorii români, atenție, nu și pentru companiile străine care funcționează pentru în România. Pentru antreprenorii români. Exact asta e. Este finanțarea. În România, o bucată enormă din P&L-ul companiilor românești este reprezentată de costul finanțării și o bucată enormă din cash flow este reprezentată de durata scurtă a acordării creditelor. În Danemarca poți să iei teren pe 30 de ani. Plătești în 30 de ani. În Germania, cred că pe 25. Costurile lor de finanțare sunt la jumătate față de ale noastre. Ce ar trebui făcut aici ar fi o intervenție nu de tip suprastatal, în care statul vine și, cum să spun eu, rezolvă problemele administrativ prin legislație. Ci Banca Națională ar trebui să facă două lucruri. Unu, să împingă banii proprii în piață și să devină creditor al sistemului bancar, targetat și cu condiții. Nu pentru consum, ci pentru investiții, pentru dezvoltare și să pună condiții. 1. Durată de creditare. 2. Dobândă. Și 3. Ar trebui să mai facă ceva foarte important, ar trebui să elibereze din banii celor care au deja un istoric că investesc și că își riscă bani. În momentul ăsta, România, cred că și Bulgaria și-a schimbat legislația anul trecut, România este ultima care nu permite folosirea de acțiuni cotate la bursă ca și colateral pentru împrumuturi. Da. Avem modelul britanic, unde acolo e libertate totală.
Și în America așa se trăiește. Nu discutăm de America, că acolo, clar, economia e altfel. Avem modelul german, unde sunt niște limite de tipul primul venit, primul servit, nu mai mult de X% din totalul companiei și așa mai departe. Este o grămadă de reguli care limitează întrucâtva. Dar oamenii care au acțiuni, că sunt antreprenori, că sunt investitori mici, că sunt investitorii instituționali și așa mai departe, ăștia au cel mai mare apetit pentru investiții. Iar noi, dacă am ști să citim un pic cartea numită Mecanica Banilor, am dat seama că ar trebui să ruleze capitalul ca să producă, pentru că profitabilitatea și marja capitalului este cea mai mare. Iar noi pe aia am sugrumat-o. Nu munca este cea care aduce cea mai mare profitabilitate unei țări, ci capitalul. O plăcere să discutăm. Mulțumesc foarte mult. Mulțumesc și eu. Îți doresc două lucruri. Unul, să ai dreptate să nu vină criza. Și al doilea, să nu mai fiți unul dintre cele mai de succes branduri din România, ci cel mai de succes brand din România. Noi ne dorim nu ne măsurăm succesul relativ la ceilalți. Și eu mi-aș dori foarte, foarte tare să fie măcar vreo 100 de companii ca a noastră, inclusiv în lactate. Am ajutat antreprenori români să se listeze, antreprenori din lactate să se listeze în supermarketuri. Nu ne putem ridica decât împreună. Da. Multă sănătate, spor la treabă, pentru că ai nevoie și să vă iasă cum vreți. Mulțumesc mult încă o dată. Mulțumim că ne-ați urmărit și până la episodul următor să fiți sănătoși.